Fă până acum, cât stai aici? Nu o stau, frate, mai mult de o zi. Mă întorc înapoi la mine acolo. De ce? Am venit așa cu ocazie să îți arăt cât de mult te iubesc. Ia uite și pe asta. Bună. Păi, încă nu mă obișnuiesc, încă nu știu, frate, nu cam vreau să mai stau aici pentru mult timp. Eu mă mut înapoi în România, nu văd de treburile mele. Seama, dacă vrei poți să vii cu mine dacă nu ești autist. Știi tu mai bine, băiețele, bă. Că și tu m-ai enervat, și tu m-ai sabotat de fiecare dată. Normal că am avut probleme dacă tu de fiecare dată bubuiai ceva, făceai ceva, ne la o poliție ceva. Normal, frate, că se întâmplă chestiile astea. Bună ziua, bună ziua! Am venit cu drogurile. Perfect. Hai să văd dacă sunt toate. Dar e o mică problemă. Le-am adus, dar mai lipsește o cutie a ta. Cutia ta cu drogul lipsește. Hai să nu... Bă, să vă întoarceți că mă omoră ăsta, coai. Mă, ce s-au ridicat prețurile. Aia e treaba. Și eu vreau să mă mut, că mă tot bag în toate căcaturile și nu cam doresc să mai întâmplă asta. Eu vreau să-mi petrec și eu zilele normale din viața mea, eu singur. Nu ești în stare să aștept, dracu! Mă, tu ce pizdă, mă, faci? Te răstezi la mine, mă? Vezi în pizdă, mă, cum vorbești așa? Hai, să intrăm în mașină. Doamne, hai dracu odată, mă, că nu... Stai că-i dau pedală, cu că nu se poate. Hai, vă bătesc ca copii mici. Degeaba aveți câți ani aveți. Uite-mă, cred că de aici vine, o îi văd urmele. Ia uite-o. Eu nu înțeleg și pe Eric acum, frate, că ești destul de autist și schizofrenic. Poți în oligofren așa, dar nu se pune. Bă, ce-i drept e că numai eu vreau să plec, că nu vezi cum dracu faci mă cu mine, nu-mi cam place de tine.